Bună seara și bine v-am găsit la o nouă analiză monedă. Astăzi voi analiza acțiunea companiei americane Tesla, listată pe indicele bursei americane Nasdaq sub simbolul TSLA. Din punct de vedere al teoriei valurilor lui Elliott, acțiunea se află în treimea inferioară a unei combinații complexe, în valul C în roșu. Am avut prima parte a combinației complexe de valuri, fletul ABC cu albastru, parte din valul A de grad superior, de la valoarea de 386,99 până la valoarea de 244,59. Cu valul B o combinație complexă de 3 valuri. Pe urmă, de la minimul de 244,59 până la nivelul de 377,87 am avut valul B cu roșu, un flat obișnuit, ABC cu fluorescent, iar acum se pare că prețul a plecat să construiască ultima parte a combinației complexe, valul C cu roșu. Am avut valul A cu portocaliu, iar acum prețul trebuie să construiască valul B cu portocaliu, subdivizat în A, B, C cu negru, care, dacă va respecta complexitatea valului B cu albastru al lui A cu roșu, ar trebui să aibă o structură similară, A, B, C, structură care inițial ar trebui să meargă în intervalul de 359,83 și 387,45 până la începutul lui martie 2019. Pe urmă, mă aștept ca prețul să coboare undeva între 294 și 272,02 pentru a construi valul B negru până în data de 19 aprilie 2019. Pe urmă, prețul trebuie să construiască ultimul val al lui B cu portocaliu, C-ul negru, undeva între 347 și 359 dolari per acțiune, până în data de 9 august 2009. Din acest interval, prețul trebuie să coboare pe valul C cu portocaliu, partea C-ului cu roșu, de grad superior, până sub nivelul de 247,77 dolari per acțiune, până după jumătatea lui septembrie 2019. Tot acest scenariu s-ar sincroniza perfect cu o eventuală schimbare a politicii monetare americane, când este posibil să se oprească politica de normalizare a ratelor dobânzilor pe dolarul american. Avem chiar în data de 18 septembrie 2019 o ședință de politică monetară a Fedului, deci atenție mare în toamnă. Cam asta a fost pentru astăzi. Dacă v-a plăcut această analiză, dați like acest clip, iar dacă aceste analize vă ajută să înțelegeți mai bine piețele de capital, dați vă rog share acestui video și subscribe canalul. Iar până data viitoare vă urez mult succes!